Binecuvântat să fie Dumnezeul nostru. Îi mulțumim pentru harul Său divin și pentru bunătatea Lui nemărginită, pentru că și astăzi și-a revărsat-o peste noi și doar prin harul Său suntem în casa Lui, aici unde se cheamă numele Său. Haideți cu toții să ne ridicăm pe picioare, să deschidem Sfânta Biblie la Psalmul 90. Psalmul 90 și voi citi doar versetul 12, dumneavoastră puteți citi tot psalmul acasă. Psalmul 90 cu versetul 12. Învață-ne să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Amin. Puteți să reocupați locurile. Mă gândeam săptămâna aceasta la calitatea vieții, deși n-am avut timp în timpul săptămânii ca să mă pregătesc prea mult și am zis hai să iau toată sâmbăta să studiez din Scriptură, așa că am petrecut ieri citind din Cuvântul Domnului și cum spune Dumnezeu să cercetăm Scripturile, cum ne-a spus Domnul Iisus Hristos, și m-am gândit la calitatea vieții, pentru că calitatea vieții contează mai mult decât cantitatea ei. Adică mai mult contează cum trăiești decât contează cât trăiești. Dacă ne uităm la viața Domnului Iisus Hristos, care este Dumnezeul și Mântuitorul nostru, El a trăit o viață relativ scurtă. El a trăit o viață de 33 de ani, dar a trăit o viață plină de putere, a trăit o viață pură, a trăit o viață cu scop, a trăit o viață cu esență, a trăit o viață pentru Dumnezeu. A trăit singura viață perfectă și a trăit o viață pe care trebuie să o urmăm și noi și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Am mai spus odată întâmplarea aceasta din predicile fratelui Richard Wurmbrand și cu vreo 15 ani în urmă am ascultat la multe din predicile dânsului și vorbea despre un loc unde a început persecuția și într-o biserică a început cam în felul următor. Au venit câțiva soldați și au intrat în biserică și au luat o Biblie și unul dintre ei a spus, aici este Biblia. Cine va ieși afară pe ușa asta și înainte ca să iese afară va scuipa pe Biblie, nu-i vom face nimic. Dar cine nu va face lucrul acesta, să știți că veți fi pedepsiți cu moartea. Și fratele Richard Wurmbrand spune, ce credeți că au făcut? Ce ai fi făcut tu dacă ai fi fost în locul lor? Pentru că este foarte ușor să vorbim de vremuri de prigoană, când nu sunt vremuri de prigoană. Este foarte ușor să ne lăudăm că suntem tari când trăim în libertate. Dar atunci când vine prigoana, doar atunci vom ști cu adevărat dacă avem credință sau nu. Și fratele Richard Wurmbrand spunea, primul s-a dus și a avut curajul să scuipe pe Biblie. S-a dus și altul și altul și așa mai mulți. La un moment dat a venit o fată tânără de 16 ani. A luat acea Biblie care era scuipată, a șters-o bine și a sărutat-o și a spus, cum pot să scuip eu pe scrisoarea de dragoste care a scris-o logodnicul meu pentru mine. Și cu aceste cuvinte, un glonț a trecut prin capul ei. Acești oameni au crezut că au făcut un rău, dar ea a trecut direct în brațele logodnicului ei. O tânără de 16 ani, pentru că mai important este calitatea vieții tale decât cantitatea vieții tale. Noi trebuie ca să îi învățăm pe copiii noștri încă de când sunt mici că viața cu Dumnezeu, deși este cea mai frumoasă viață, nu este o joacă, nu este ceva ușor, dar se merită să trăim pentru Dumnezeu și să-L slujim din toată inima. Chiar îl învățam pe Amner luna aceasta acest verset, chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, că Tu ești cu mine
și vă recomand să învățați pe copiii voștri de când sunt mici, încă de la vârsta de 3 ani ei pot să memorizeze aceste versete. Dacă ar fi să vină prigoană, de ce menționez lucrul acesta? Dacă ar fi să suferim pentru numele lui Dumnezeu, cum a suferit fratele Richard Wurmbrand și alți oameni, cel mai greu ar fi atunci când știi că ai copii care sunt mici, atunci când te gândești ce se va întâmpla cu ei. Pentru că noi, oricum, Dumnezeu să aibă milă de noi, dar am stat atâția ani în biserică și dacă până acum nu suntem în stare să fim oameni tari, să avem o viață de calitate, să avem o viață în care Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să lucreze, să avem o viață după călăuzirea Duhului Sfânt, să avem o viață trăită în adevăr. Dacă la vârsta la care sunt n-am ajuns să fac lucrul acesta, atunci Dumnezeu să aibă milă și Dumnezeu să se îndure. Și Dumnezeu să mă ajute să mă întorc din toată inima. Așa cum am spus și David, vezi dacă sunt pe o cale bună sau vezi dacă sunt pe o cale rea, Doamne, orice vei face, numai du-mă pe calea veșniciei. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare să ne ducă pe calea veșniciei. Învață-ne să ne numărăm bine zilele ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Ca să trăim o viață de calitate, cred că prima dată trebuie să înțelegem scopul vieții. Și în Romani 11:36 găsim în cuvântul lui Dumnezeu, din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Noi am fost creați de Dumnezeu și noi am fost creați pentru Dumnezeu. Și noi trăim viața aceasta pentru Dumnezeu. Psalmul 139, versetele 13 și 14. Tu mi-ai întocmit rărunchii, Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele, te laud că sunt o făptură așa de minunată și ce bine văd ochii mei lucrurile acestea, ce bine văd ochii noștri că Dumnezeu este Cel care ne-a creat. Nu există nicio umbră de îndoială în mintea noastră, Dumnezeu este Creatorul nostru. Darwin nu a fost acolo cu mii de ani în urmă când s-a creat universul. Eu vreau să mă bazez pe înțelepciunea lui Dumnezeu. Nu vreau să mă bazez pe înțelepciunea unei minți umane, ci în totalitate vreau să mă bazez pe înțelepciunea lui Dumnezeu. Și aici este cuvântul lui Dumnezeu care spune la început era cuvântul și la început era Dumnezeu. Toate lucrurile au fost create prin El și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Dumnezeu ne-a creat pe fiecare dintre noi într-un mod minunat și într-un mod unic. Nu există o persoană care să aibă aceeași combinație de coeficienți în creația lui Dumnezeu, ceea ce te face unic. Și fiecare dintre noi avem o contribuție în trupul lui Iisus Hristos. Fiecare dintre noi avem ceva cu ce putem să contribuim în biserică, ceva ce putem să facem pentru Dumnezeu. Oamenii de știință spun că noi nu putem realiza profunzimea a unicității noastre. De exemplu, dacă ai fi să unești moleculele de DNA cu care suntem creați fiecare dintre noi, ar fi un număr infinit și anume 10 la puterea 2 miliarde 400 de milioane și l-a rugat pe Marius la început de program să pune în calculatorul lui și i-a dat eroare. Se zice că dacă pui aceste zerouri care urmează acest număr, tot la 2 cm, ai avea o bucată de hârtie care ar fi lungă de aproximativ 50 și ceva de mii de kilometri. Atâtea sunt șansele ca să ai o persoană unică care este infinit, care este imposibil de calculat, pentru că aceasta este înțelepciunea lui Dumnezeu și Dumnezeu ne-a creat pe fiecare dintre noi într-un mod unic și într-un mod minunat. Dar ca să înțelegem această valoare a vieții, trebuie să înțelegem mai întâi ceea ce a făcut Dumnezeu. Dumnezeu a spus să facem om după chipul și după asemănarea noastră. Și Dumnezeu este Cel care l-a luat pe om din țărâna pământului. Și Dumnezeu este Cel care ne-a creat pe fiecare după chipul și după asemănarea Lui. Binecuvântat să fie numele Lui. Noi am fost creați ca să purtăm
chipul lui Dumnezeu. Dar omul, prin căderea lui în păcat, prin neascultarea de Dumnezeu, el a mâncat din pomul cunoștinței binelui și răului. Și apoi, pe vremea lui Noe, stricăciunea oamenilor a devenit tot mai mare, astfel că găsim în Genesa, capitolul 6, cu versetul 3, atunci Domnul a zis, Duhul meu nu va rămânea pururea în om, căci omul nu este decât carne păcătoasă, totuși zilele lui vor fi de 120 de ani. Și în Psalmul 90:10 găsim scris în felul următor, anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucruri cu care se mândrește omul în timpul vieții lor nu este decât trudă și durere, că-și trece iute și noi zburăm. Scriptura spune să căpătăm o inimă înțeleaptă, Scriptura ne îndeamnă ca cine se laudă să se laude în Domnul, Scriptura ne îndeamnă să nu ne lăudăm cu truda noastră și cu durerea noastră, adică cu averea care o facem, cu ceea ce avem pe plan material. Vreau să vă spun că cel bogat nu poate să-și cumpere măcar o clipă la sfârșitul vieții sale. Dumnezeu este Cel care ne dă viață și Dumnezeu este Cel care ne păzește și ne ocrotește. Și când vine clipa plecării noastre, atunci va fi. Dumnezeu este Cel care dă viața și Dumnezeu este Cel care ia viața. Și dacă cineva îndrăznește și își permite ca să ia viața unui om, ca să ia viața unui copilaș, Dumnezeu îl va pedepsi pentru lucrul acesta, pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune că Dumnezeu iubește dreptatea și Dumnezeu este drept. Un proverb spune că irosim ani și la urmă cerșim clipe. Irosim ani și la urmă cerșim clipe. Dar cuvântul lui Dumnezeu ne îndeamnă în această dimineață prin Moise, în Psalmul 90, ca să ne numărăm bine zilele și ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Aceasta era o rugăciune a lui Moise. Învață-ne să ne numărăm bine zilele. Într-adevăr, Moise a trăit 120 de ani și nimeni nu poate să treacă peste vârsta aceasta pentru că Scriptura spune zilele omului vor fi de 120 de ani. Dumnezeu a scurtat zilele omului din pricina păcatului, din pricina stricăciunii, din pricina fără de legii, pentru că să fim drepți, la ce ar folosi unui om să trăiască 1000 de ani dacă nu se pocăiește? Vă spun ce se va întâmpla dacă, pentru că nu de mult s-a dat exemplu cu Hitler, dacă ar fi trăit el 1000 de ani. Sau este adevărat că am avut și oameni mari al lui Dumnezeu. Cred că și în vremea noastră, mulți dintre ei au plecat acasă. Dar uitați-vă la Enoch. Enoch a umblat cu Dumnezeu și Dumnezeu l-a luat acasă. Deci mă gândesc că câteodată lucrurile nu lucrează chiar așa cum credem noi. A plecat acasă și ne gândim de ce a plecat acasă așa de tânăr. Dar se poate că Dumnezeu și-a împlinit lucrarea cu el și omul acela a fost așa de neprienit că Dumnezeu l-a luat acasă. Da, este adevărat. Poate să fie și un om împretrit și poți să mergi în veșnicie înainte de vreme, spune Scriptura. Dar noi nu putem ca să analizăm o cauză, Dumnezeu este singurul care cunoaște toate lucrurile. Și Dumnezeu să ne ajute ca să fim tot timpul pregătiți. Dar, în fine, Moise a trăit 120 de ani și zice că la 120 de ani, chiar înainte de a-i se sfârși viața, spune că puterea nu-i slăbise și nici vederea nu-i slăbise. Așa a fost omul lui Dumnezeu. Ei bine, sunt unii care zic, sunt bătrân, nu mai pot face nimica și de multe ori este poate adevărat, dar vreau să vă spun căci același Dumnezeu pe care l-a avut Moise, același Dumnezeu îl avem și noi. Și același Dumnezeu este Cel care poate să ne dea și nouă tărie, poate să ne dea și nouă putere și poate să ne întărească pe noi pe fiecare. Amin. Zicea fratele Richard Wurmbrand, care oamenii nu l-au crezut, unii de aici, când a venit în America, când a mers la cor la judecător și spunea despre ce a suferit până când și-a luat tricoul și l-a dat jos și a văzut cum erau urmele torturii.
Și când a mers înaintea unor doctori, a spus, omule, tu trebuia să fii mort de mult. Era undeva fratele Richard Wurmbrand în jurul vârstei de 80 și ceva de ani și trebuia să predice la o biserică, dar spunea el, eram așa de bolnav că nu mă puteam ridica din pat și m-a rugat lui Dumnezeu ca să mă vindece. Și spunea el, Dumnezeu tot timpul face mai mult decât cerem sau gândim noi. Spunea, nu numai că m-a ajutat să umblu, dar spunea, când m-a ridicat din pat, am început să sar de bucurie și Dumnezeu tot timpul face mai mult decât cerem sau gândim noi. Dumnezeu este Cel care este minunat și este Cel care lucrează. Nu prin puterea noastră, pentru că Moise nu prin puterea lui a despărțit Marea Roșie, ci prin puterea lui Dumnezeu. Moise a fost un om care și-a dăruit viața lui Dumnezeu. El a spus că este mai important și era mai important pentru el ca să sufere cu poporul său decât să se bucure de plăcerile de o clipă ale păcatului. Avea două opțiuni, să sufere cu poporul lui sau să-și petreacă viața lui în plăceri, în desfătări și să fie cu cei mai înțelepți oameni ai vremii și probabil că era și cel mai înțelept om al vremii, chiar dacă nu spune Scriptura, spune doar că era cel mai blând, chiar dacă a spart odată tablele legii, totuși a fost cel mai blând om de pe pământ, pentru că nu cred că s-a mânia pentru el, cred că s-a mânia pentru Dumnezeu și a avut un fel de mânie sfântă, că oamenii s-au depărtat de Dumnezeu, că este una să te superi că te supără cineva sau să te mâni că te mânie cineva sau este una ca să suferi pentru că cuvântul lui Dumnezeu este lovit și Dumnezeu este batjocorit. Cum îți petreci timpul tău? Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește despre, în Matei 25:24, nu mai citesc, dar era un om care a primit doar un talent și și-a ascuns talentul. Acest om și-a ascuns talentul și nu l-a folosit pentru slava lui Dumnezeu. Ei bine, cineva zicea că și timpul este un talent. Pentru că aici am pus întrebarea cum îți petreci timpul și îi dăruiești lui Dumnezeu din timpul tău, dar întrebarea cumva este cum este, pentru că timpul chiar nu este al nostru. Pentru că noi zicem că este timpul nostru, dar este timpul care ni l-a dăruit Dumnezeu. Și timpul acesta care ni l-a dăruit Dumnezeu, chiar zicea fratele Billy Graham, îi dai măcar 10% din timpul tău lui Dumnezeu? Și n-am vrut neapărat să fac PowerPoint, dar mă gândeam la timpul nostru și cum petrecem timpul nostru și atunci am zis, hai, dacă am făcut această ilustrație grafică, să pun și un pic de PowerPoint. Și ce faci tu cu timpul tău? Cercetezi Scriptura, vii la biserică, te rogi neîncetat, îți folosești talentul pentru Dumnezeu, îți folosești darul pentru gloria lui Dumnezeu, pentru că acest om și-a ascuns talentul. Dar Dumnezeu a pus un dar în fiecare dintre noi, dintre copiii Lui și suntem chemați ca să ne folosim darul acesta pentru slava și pentru gloria lui Dumnezeu. Dacă nu-ți cunoști talentul, vreau să spun unul care îl are sigur fiecare și este rugăciunea. Rugăciunea este cea care ne va descoperi scopul lui Dumnezeu pentru viața noastră și chemarea lui Dumnezeu pentru viața noastră. Dacă nu te rogi, nu te mira că nu ți-ai găsit scopul, că nu ți-ai găsit chemarea, că nu ți-ai găsit abilitățile, că nu ți-ai găsit talentul. Pentru că chiar și acolo, la locul tău de muncă, acolo unde Dumnezeu te-a pus, Dumnezeu ți-a dat aceste abilități și Dumnezeu te-a chemat ca să faci lucrurile acestea pentru slava și pentru gloria Lui. Chiar acolo, la locul de muncă, atunci când asculți la o predică sau la o cântare și vine unul și zice, la ce asculți aici? E o limbă străină și poți să începi să-i predici despre Dumnezeu. Tot timpul poți să faci ceva pentru slava și gloria lui Dumnezeu. Deci, cam așa își petrece un om viața, un om care trăiește în jur de 70 de ani. Cam 25 de ani cam doarme. 8 ore din 24. Acum bine, unii plus 2-3 ani, 5 ani. Unii minus 2, 3, 4, 5 ani.
vreo 4 ani îi petreci la masă, mâncând, povestind. Interesant că numai doar cam un an îl petrecem în școală, așa la o medie, și cam 14 ani lucrăm. Acum știu că dacă sunteți români, lucrați sigur mai mult de 14 ani, automat, probabil cu vreo 4-5 ani mai mult. Și 3 ani sărbătorim, un an cam pierdem pe drum, pregătire, când ieșim din casă, când venim acasă, mergând către lucru, mergând către biserică, dar cum am spus odată, timpul acesta nu trebuie să fie pierdut, pentru că și pe drum poți să te rogi, și pe drum poți să asculți la o predică, și pe drum poți să cânți. Și așa mai departe. Un lucru interesant e că omenirea din ziua de azi în medie, cam 11 ani îi petrec în fața televizorului și în fața mass mediei și în fața celularului. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune: sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape, fiți dar înțelepți și vegheați în vederea rugăciunii. Și am pus aici pentru frații penticostali, cam 2 ani îi petrec în biserică. Pentru că dacă nu aș pune toți creștinii acolo, că cineva m-a spus că la ei programul e numai de o oră jumate, pe săptămână le ajunge, că dacă ar fi programele cum îs la penticostali, de 3-4 ore, adică la noi nu chiar așa de lung, cunosc biserici, nu române penticostale, alte națiuni, am să spun care au programe și de câte 6-7 ore și nu se plictisesc în prezența lui Dumnezeu. Dar în fine, noi așa, dacă am venit și duminică dimineața și seara și n-am lisit de la biserică și am mai merge și la rugăciune, am petrece cam în jur de 2 ani și ceva doar în biserică. Și în medie am rămâne oamenii cam cu vreo 12-13% din timpul lor, timp liber, ca să-l petreacă așa cum vor ei. Așa că un pic mai mult de 10%. Nu e așa că ar fi bine acest 10% din timpul nostru ca să-l dăruim lui Dumnezeu? Pentru că, cum am spus, atunci când ai zeciuiala, banii tăi nu sunt banii tăi, Dumnezeu ți-a dat. Și Dumnezeu își cere doar 10%. Vreau să vă spun că și ăștia care iau taxe în cer mai mult de 10%. Dumnezeu e mai bun decât ei. Dumnezeu e mai îngăduitor. Până plătești și taxele, până plătești și insurance-ul, vezi că rămâi cu 75%. Dumnezeu ne cere 10%. Și cu părere de rău, mulți nu suntem în stare măcar nici 10%. Dar Dumnezeu să ne ajute, măcar 5%. Ar fi bine măcar și 5% să-i dăm lui Dumnezeu, că unii iertați-mă, unii nu dau nici 1%. Dar cine sunt eu să judec? Mai bine să mă judec pe mine și să mă ajute Dumnezeu, ca să dăruiesc lui Dumnezeu ceea ce se cuvine. Dar trebuie să adaug, să nu uităm să dăruim cu toată inima. Pentru că dacă nu dăruim cu toată inima, degeaba dăruim. Asta să nu folosim ca o scuză și aceasta să folosim ca un lucru care nu ne duce spre cărările cele drepte. Hai să vedem care sunt câteva distrageri din viața noastră. Pentru că am văzut aici, vorbeam de celular, de TV și cuvântul lui Dumnezeu vorbește despre distrageri. Și uitați ce spune în Romani, capitolul 12 cu versetul 2. Să nu vă potriviți chipului veacului lumii acesteia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre ca să deosebiți binevoia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Vreau să vă spun că distragerea poate să vină la nivelul minții, chiar aici în biserică. Se spune că în medie, generația asta care se numesc millennial, se uită la celular să vadă dacă a primit un text mesaj tot la 5 minute. Și din aceste lucruri s-au întâmplat accidente chiar la locuri de muncă, oameni și-au pierdut viața și așa mai departe. Cineva spunea, nu știu dacă este adevărat, dar este foarte interesat, zicea că mai repede își pierde cineva viața pentru că încearcă să facă un selfie decât că cineva este atacat de un rechin.
Gândește-te, ești undeva la munte și vrei să faci un selfie. Pe marginea prăpastiei, tot timpul. Și bine că a spus fratele Ionica ce a spus, pentru că chiar aceste distrageri te trag să fii pe marginea prăpastiei. Și veți vedea mai târziu cum. Dar și în Coloseni 1, 21 cu 22 zice: și pe voi care odinioară erați străini și vrăjmași prin gândurile și prin faptele voastre rele, El v-a împăcat acum prin trupul Lui de carne, prin moarte, ca să vă facă să vă înfățișați înaintea Lui sfinți, fără prihană și fără vină. Adică erați străini și vrăjmași prin gândurile voastre. Vreau să vă spun că toate aceste lucruri, mass media, toate lucrurile care le vedem la televizor, celulare și toate newsurile care le primești, numai dai un pic cu degetul către dreapta și vezi toate newsurile care vor ei să ți le bage pe gât, toate aceste lucruri sunt distrageri. Și să vedem mai departe câteva distrageri și aceste distrageri sunt destule. Că am început cu televizorul, cu peste 70 ceva de ani în urmă în America, televizorul ăla micuț care abia vedeai la el. Și e foarte interesant că acum, deși oamenii au un televizor în casă dita mai, vezi că se uită la filme pe celular, nu știu, mi se pare interesant. La un moment dat aveau televizorul ăla mic și vedeai că se chioresc acolo și acum au televizorul dita mai, dar preferă mai bine să se uite la celular. Nu știu, interesant. Eu oricum nu am timp de televizor, dar zic că e foarte interesant nu numai că se uită, dar diavolul face și să strice ochii. În fine, vedem aici un băiat care este legat cu lanțul la gât și este legat de celularul lui. Celularul leagă, îl distrage, nu lasă, ia toată atenția pur și simplu. Pentru că, de ce spun lucrul acesta? Nu vorbesc de dumneavoastră, sunteți niște oameni minunați, câteodată știu că unii aveți Biblia și pe celular, câteodată mai scriu notițe pe celular pentru că îmi uit pixul acasă sau așa, dar de multe ori distrageri, mai ales la generația tinerilor când se predică, distrageri tot la 5 minute, distrageri, să vadă dacă i-o scris. Dar vedem aici, vedem Amona, vedem Facebook. Interesant. Nu spun că este păcat ca să ai un account, dar vreau să spun ceva cu privire la aceasta. Dacă tot ai un account de Facebook, unii merg pe Facebook de curioși, dar câți dintre cei care au accounturi de Facebook pun versete biblice? O zic, eu nu vreau, că știi, pune cameni și eu sunt așa de neprienit că eu nu vreau să mă iau, știi, la comentarii cu alții. Interesant, atunci pentru ce mai e Facebook? Mai bine ștergeți-l. Ar trebui ca în toate lucrurile să căutăm ca să ducem Evanghelia mai departe și să căutăm ca să facem toate lucrurile pentru gloria și pentru slava lui Dumnezeu. Celularul este un lucru, Biblia ne spune, orice lucru este de folos, dar nimic să nu pună stăpânire pe mine. Adică dacă mergi la lucru și îți deschizi celularul ăla, pune și o predică pe YouTube. Poți să asculți și la Biblie în timp ce mergi undeva. Dacă ești la un job și lucrezi singur și nu-i nimeni cu tine, dar și dacă e altcineva cu tine, spune, omule, uite aici și pune o predică și în engleză, poate se mai pocăiește unul pe lângă tine. Omule, uite aici, o predică foarte bună, vrei să asculți și tu împreună cu mine? Nu-i nimica, nu-i nicio problemă. Vrea foarte bine, nu vrea foarte rău. Dar Dumnezeu să ne ajute ca să folosim ceea ce Dumnezeu ne-a dat pentru slava și pentru gloria Lui. Să nu fie o armă de distragere pentru noi. Pentru că toate aceste lucruri sunt arme de distragere ale diavolului care el le folosește
dar ar fi bine ca și noi să ne dea Dumnezeu înțelepciune cum să folosim lucrurile. Uitați-vă în Ieremia, capitolul 2, cu versetul 33. Ce bine știi să-ți întocmești căile când este vorba să cauți ce iubești. Chiar și la nelegiuire te deprinzi. Distragerile nu numai că sunt un păcat al minții, dar sunt și un păcat al inimii. Atunci când iubești ceva, știi cum să-ți faci timp pentru acel lucru. Iubești rugăciunea, îți vei face timp pentru rugăciune. Iubești televizorul, îți vei face timp pentru televizor. Deci, ceea ce iubim, ceea ce avem în centrul vieții noastre, în centrul inimii noastre, acela este Dumnezeul nostru. Ce bine știi să-ți întocmești căile când iubești ceva. Ce bine știi să faci lucrul acesta, de aceea l-am pus și pe Mamon acolo. Putem să mergem mai departe. Distragerile, dacă nu le stăpânești, mai târziu sau mai devreme vor devine atrageri, care te vor duce în pierzare și în prăpăd și te vor depărta de Dumnezeu și la urmă vor aduce pieirea sufletului tău. Pentru că uitați ce zice în Ezechiel, capitolul 20, cu versetul 8. Dar ei s-au răzvrătit împotriva mea și n-au vrut să mă asculte, nici n-a lepădat urăciunile care îi atrăgeau privirile și n-au părăsit idolii Egiptului. Atunci mi-am pus de gând să învărs mânia peste ei, să-mi slăiesc mânia împotriva lor în mijlocul țării Egiptului. Vreau să vă spun că aceste lucruri, toate aceste lucruri pământești, toate lucrurile acestea idolești, le-au atras privirile acestor oameni și ca sfârșit aceste lucruri au atras mânia lui Dumnezeu asupra lor. Vreau să mă uit la Neemia, capitolul 6 și nu mai citesc pentru că timpul este înaintat. Și mă gândeam cum să înlăturăm distragerile. Vreau să-l dau exemplu pe Neemia. Neemia în capitolul 6. Neemia începe să zidească zidul acesta și a fost chemat de Dumnezeu ca să rezidească acest zid a cetății. Și la un moment dat Sanbalat și Tobia și toți ceilalți au început să vină la el cu scrisori și să spună: se duce zvonul că tu te vei răscula împotriva împăratului, că vă răscoliți. Și el a spus pur și simplu: n-am timp pentru voi, am o lucrare foarte importantă și trebuie să o duc mai departe. Distrageri, diavolul vine cu distrageri, apoi vine mai departe un proroc și îi spune: hai că vine oamenii aceștia după tine și vor să te ucidă. Dar el era acolo undeva și zidea, probabil era undeva pe schelă, undeva pe scară și n-a avut timp să se dea jos. Am zis, lucrarea aceasta trebuie să fie terminată și nu am timp ca să mă ocup cu celelalte lucruri, cu distragerile. Și a rămas acolo și a zidit în continuare. Și spune că zidul s-a împlinit în 25 de zile după aceea. Pentru că el nu s-a lăsat distras de vocile diavolului, de vocile unui proroc mincinos sau de vocile unor oameni care spunea: tu te vei răscoli, tu vei face asta și vei face aceasta. Nu, ci el a știut pentru ce l-a chemat Dumnezeu și lucrarea care Dumnezeu l-a chemat ca să o facă și el nu s-a lăsat abătut de la lucrarea pe care Dumnezeu l-a chemat să o facă. Și uitați ce fain spune în Neemia, capitolul 6, cu versetul 11. Un om ca mine să fugă, un om ca mine să fugă, un om ca mine să se lasă distras. Și Neemia spunea: dacă eu sunt omul lui Dumnezeu, cum să-mi fie frică și cum să fug și să mă ascund? Voi sta acolo și voi zidi în continuare și voi face lucrarea lui Dumnezeu, pentru că eu nu fug de oameni, eu stau înaintea lui Dumnezeu și fac lucrarea lui Dumnezeu. Adevăratul creștin, adevăratul om al lui Dumnezeu nu este frică, nici chiar atunci când vine opoziția, nici chiar atunci când vine distragerile, el merge înainte. Și noi, dar fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm înainte în alergarea credinței noastre, să ne uităm țintă la căpetenia și la desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus Hristos, care pentru bucuria care era pusă înainte a disprețuit rușinea, a suferit crucea
și a sfârșit prin a împlini lucrarea lui Dumnezeu și a dat viața pentru noi. Hai să vedem care sunt prioritățile noastre. Ca să te gândești la priorități, ca să ai o viață de calitate, trebuie să te gândești prima dată la priorități și să înlături toate distragerile. Și prioritățile ar fi Dumnezeu, familia și biserica. Și mă duc repede pentru că timpul este înaintat. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Prioritățile. Unii spun, biserica înainte de familie. Îi contrazic. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune, cine nu știe să aibă grijă de cei din casa lui, cum se va îngriji de lucrurile lui Dumnezeu? Așa că prima prioritate este împărăția lui Dumnezeu, este Dumnezeu, a doua prioritate este familia, fiecare să fie preot în casa lui și a treia prioritate este biserica. Acestea sunt prioritățile. Este important să vii la biserică. Dar mai important este la ce biserică te duci, mai important este ce învățătură se dă acolo. Este important să ajuți pe cel lipsit, dar mai important este să faci lucrul acesta din dragoste. Este important să aduci membrii la biserică, dar mai important este ca să faci ucenici. Faptele Apostolilor 2:47. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod și Dumnezeu adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Noi adăugăm membri în registru, dar în registrul lui Dumnezeu, Dumnezeu adaugă pe cei care sunt mântuiți. Îmi place cum spune cuvântul acesta, Dumnezeu adaugă pe cei care sunt mântuiți. Și mai am două puncte, echilibrează-ți viața și echilibrează-ți timpul. Luați seama, deci, să umblați cu băgare de seamă, nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. Dumnezeu să ne ajute și cum îi spunea Moise, omul lui Dumnezeu, lui Iosua, în Iosua 1, de la versetul 7, 8 și 9. Întărește-te și îmbărbătează-te, lucrează cu credincioșie după toate legea pe care ți-a dat-o Moise. Nu te abate nici la dreapta, nici la stânga, ca să izbutești în tot ce vei face. Dumnezeu ne cheamă să ne echilibrăm viața, să nu ne abate nici prea mult la stânga, dar nici prea mult la dreapta. Să mergem după cuvântul lui Dumnezeu drept înainte, pentru că aici este adevărul suprem. Cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta, cugeta asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbuti în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune, atunci când vei ști și vei cunoaște cuvântul lui Dumnezeu. Se spune că Biblia și Evanghelia a fost dusă pe cale orală până când apostolii au scris-o cu degetul, vreau să spun degetul lui Dumnezeu, care a scris prin mâinile lor, inspirați, insuflați de Duhul lui Dumnezeu, dar chiar și în vremea aceea când ceva se cita din Scriptură, că spuneau oamenii, cum putea să fie dus aceste cuvinte pe cale orală? Păi voi vă gândiți că ei 3 ani de zile a fost cu Iisus Hristos și în continuu Iisus Hristos îi învăța. Ce se întâmpla atunci? Dacă cineva zicea un cuvânt sau ceva care nu era așa și se abătea un pic, oamenii știau Scriptura pe de rost. La 14 ani, copiii fariseilor știau primele 5 cărți ale Bibliei pe de rost. Noi nu luăm cei rău de la un om, dar putem să luăm cei buni. Amin. Și farisei au avut ceva bun. Pentru că Iisus Hristos a spus că au avut ceva bun. Zicea, ce vă spun ei, să faceți. Iisus a spus să faceți, dar ce fac ei să nu faceți. Deci cuvântul lui Dumnezeu să locuiască din belșug în noi în toată înțelepciunea și să facem ceea ce ne cere cuvântul lui Dumnezeu. Și vreau să mă duc spre încheiere. O viață trăită cu Dumnezeu, o viață trăită pentru Dumnezeu, o viață fără regrete. Calitatea vieții. Dumnezeu să ne dea o viață de genul acesta, o viață fără regrete. Ioel 2, 12 și 13. Dar chiar acum, zice Domnul, întoarceți-vă la mine cu toată inima. Sfâșiați-vă inimile, nu hainele, și întoarceți-vă la Domnul. Căci Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu milostiv și plin de îndurare. Este un Dumnezeu plin de bunătate și pare rău de relele pe care le trimite. Dumnezeu este bun. Cuvântul Lui ne spune că El este dragoste, dar El este și judecată.
Dumnezeu este milos, dar este și un foc mistuitor. Dumnezeu pedepsește păcatul. Dacă omul se pocăiește, Dumnezeu îi va dărui viață veșnică. Dar dacă omul se împietrește, Dumnezeu îi va dărui mânie veșnică, pentru că Dumnezeu este bun și drept. Vrei să trăiești o viață cu Dumnezeu? Suntem la început de an. Dumnezeu tot timpul spune azi, acum, astăzi, nu mâine. Diavolul tot timpul spune mâine, mâine. Diavolul nu spune nu te pocăi, diavolul spune nu, pocăiește-te mâine. Nu zice nu te pocăi, ci pocăiește-te, dar mâine. Fă pentru Dumnezeu mai mult, dar mâine. Suntem la început de an, să nu lăsăm nimica pe mâine. Căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința, de acum spunea Apostolul Pavel, mă așteaptă cununa, mă așteaptă veșnicia, dar nu numai pe mine, spunea el, dar și pe toți ceilalți care au iubit venirea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ajute ca să-L așteptăm pe El, să trăim o viață de calitate, să trăim o viață așa cum a trăit Domnul Iisus Hristos, prin El, pentru El, să trăim o viață sfântă, o viață curată, o viață pură, o viață plină de putere, ca și Moise, omul lui Dumnezeu, și Dumnezeu să ne ajute ca să așteptăm și să iubim venirea Lui cu toți sfinții. Amin.